Dacă se respecte rețeta și nu ți se trimit merele la tine în bucătărie. Ia uitați ce bine s-au păstrat. Wow! Zici că le-am pus ieri în borcan. Niciodată să nu spui niciodată. Șeful meu, Constantin, mi-a mai dat un pic de treabă. Tot pentru iarnă. A zis omul că n-ar fi rău dacă am pune și noi mere la borcan. Așa că, dragii mei, am să vă arăt metoda mea cea mai sigură de a pune mere la borcan pe iarnă, fără să ai nicio problemă. Iar ingredientele de care am nevoie sunt două: mere și puțin zahăr. Doar puțin. Pofticioșilor, rețeta aceasta este super simplă, super ușoară, iar merele se păstrează în condiții extraordinar de bune pe iarnă. Nu-ți ocupă spațiu în congelator, nu-ți ocupă spațiu în frigider și ca să-ți demonstrez că lucrurile funcționează, am să fac și o rețetă de plăcintă nemaipomenită, nemai întâlnită până acum, aș putea spune chiar și pe YouTube. Iar pentru acest lucru voi folosi merele de acum 2 ani de zile. Da, sunt mere care au stat foarte bine și s-au păstrat foarte bine pe toată această perioadă. Așa că hai să încep să curăț merele. Coaja, dragii mei pofticioși, nu o voi arunca. O va consuma Constantin și iepurii. Așa că nu-mi fac nicio grijă. Nimic nu se pierde. Totul se transformă. După care am să tai mărul în sferturi, așa, și îmi va veni foarte ușor să curăț cotorul de la măr. Vin așa frumos și îndepărtez semințele și ia uitați, așa trebuie să arate. La această rețetă puteți folosi merele alea căzute pe jos sau care nu prea le dați șanse să reziste pe iarnă. Sunt potrivite la această conservă pe iarnă și ai să vezi că în felul acesta nu vei avea nicio pierdere cu bunătățile din grădina proprie, dacă o ai. Acum continui să curăț merele, ați văzut cum se procedează, așa că ne vedem de grabă cu ele curățate. Pofticioșilor, am terminat cu merele. Le-am curățat eu, Constantin a adus robotul de bucătărie și tot eu am adus un mic vas să pun merele ce le dau pe răzătoare. Am să le dau pe răzătoarea mică cu acest robot de bucătărie. Dacă nu ai robot de bucătărie, folosește răzătoarea normală și dai pe răzătoarea mică. V-am spus deja că e cea mai rapidă conservă pentru iarnă și se face cât ai clipi. Doar puțină treabă ai cu curățatul merelor. În rest, nu este nimic complicat. Hai să dau merele pe răzătoare. Și am terminat cu merele. Rapid. Cât ai spune măr pe iarnă. Acum, iau și pun totul aici. Ia așa. Astea sunt merele proaspăt culese din grădină, că anul acesta ne-a dat, Doamne, Doamne, să fie. Iată, pofticioșilor, ingredientele pentru merele puse la borcan pentru iarnă. Mere date pe răzătoarea mică și zahăr. Da, zahăr normal. Eu personal prefer să nu pun alte arome pentru că îmi place să condimentez atunci când fac plăcinta. Să am aromele proaspete, dar în același timp să nu fie prea puternice. Mie îmi place plăcinta de mere pentru că are gustul de măr, nu pentru că are gust de scorțișoară sau de alte mirodenii. Așa că eu personal folosesc la această rețetă doar măr dat pe răzătoare și zahăr. Iată ce urmează să fac. Am aici 4 borcane curățate, spălate, uscate, pe care am să le umplu cu aceste mere date pe răzătoare. Hai să umplem borcanele. Iau merișoare și le îndes aici. Apăsăm bine, bine, să nu aibă prea mult aer în interiorul borcanului și completăm cu cât este nevoie. Ia așa. Gata, pofticioșilor, am umplut borcanele, iar ca beneficiu mi-a mai rămas și un pahar de suc de măr, ceea ce cu siguranță Constantin abia așteaptă să-l savureze. Sau mă rog, dacă are loc, că mai sunt câțiva la rând. Legat de sucul de măr, dacă observi că merele sunt prea zemoase, mai apeși puțin în genul acesta și scurgi din sucul de măr. Nu este necesar ca merele care stau în borcan să fie inundate de lichid. Pentru că știți și voi, dacă avem mere suficient de apoase, nici plăcinta nu este ceea ce trebuie. Așa că e necesar să mai storci așa puțin din excesul de suc. Acum, iată ce urmează să fac. Am să iau o lingură de genul acesta, undeva la, să spunem, 15, chiar 20 de grame de zahăr, pentru că merele sunt deja dulci, iar în momentul în care mai pun și zahărul ăsta, se vor îndulci de numai. Acum am să pun în borcan, ia ca așa, vedeți, nimic complicat. Asta e tot ce trebuie să faci. Acum iau și le pun capacul, așa, capacul să fie bine strâns, borcanul să fie etanș. Ia câtă ce complicat e. Și ia uitați, pofticioșilor, care e următorul pas. Un șervet de bucătărie, îl pun într-o olecică, iau borcanele și le pun frumos în oală.
pun acest prosopel de bucătărie doar dintr-un simplu motiv. În momentul în care va fierbe, acest prosopel va proteja fundul borcanului și nu va permite micilor vibrații să deplaseze borcanele și, Doamne ferește, să se fisureze. Acum se acoperă totul cu apă, mă rog, până aici, la buza capacului. Iau și pun apa. Completez cât este nevoie. Perfect. Și focul sună cam așa. Las la un foc moderat spre mare până începe să fiarbă apa, iar când începe să fiarbă am să reduc focul la minim și am să las să fiarbă borcanele în această apă jumătate de oră. Atât și nimic mai mult. Hai să dăm drumul la foc, iar după am să vă arăt cum arată. Pofticioșilor, a trecut și jumătatea de oră de când aceste borcane fierb acolo la foc molcum, așa că a venit momentul să opresc focul și să duc aceste borcanele sub păturică pentru nici mai mult, nici mai puțin de vreo 3 zile. Ia uitați ce bine arată. Ia uitați și voi ce bine arată. Și iată, dragilor, merișoarele puse la borcan pentru iarnă. Ca să vă zic ceva, aceste merișoare au nici mai mult, nici mai puțin de 2 ani de zile. Da, le-am tăiat moțul anul trecut, iar anul acesta, uitați-le cum arată. S-au păstrat extraordinar de bine. Iar ca să vedeți că lucrurile sunt exact așa cum trebuie, am să și fac o plăcintă super delicioasă din aceste mere. O plăcintă pe care o veți găsi aici la recomandări. E o rețetă atât de simplă, atât de gustoasă și atât de ușor de făcut, încât nici mie nu mi-a venit să cred. Haideți să vă arăt cum au stat aceste mere la borcan timp de 2 ani de zile, fără să aibă nicio problemă. Ia! Nu pot. E foarte bine etanșat. Un pic să-mi aduc o lingură. Mi-am adus lingurița. Asta e. Și în premieră pentru voi, uitați aici, mere puse la borcan de 2 ani de zile fără să aibă niciun fel de problemă și mereu la îndemână când vine vorba de făcut o plăcintă super delicioasă. Ia uitați ce bine s-au păstrat. Wow, wow, wow. Mere nemaipomenit de gustoase pentru cea mai bună și gustoasă plăcintă cu măr pe care vei mânca vreodată. Hai să gust și să vă spun cum sunt. Da. Parfumau. Wow. Wow, wow, wow. Zici că le-am pus ieri în borcan. S-au păstrat și puțin crocante. Perfecte pentru plăcintă. Mamă, mamă! Așa că, dragi pofticioși, mulțumesc că m-ați urmărit până la final. Ce să vă mai spun? Faceți această rețetă de mere puse la borcan pentru iarnă și nu o să regretați câtuși de puțin. Până data viitoare când ne vedem cu o nouă rețetă, vă salut, vă îmbrățișez, v-am pupat și toate cele bune. Rămâneți sănătoși, mereu pofticioși și flămânzi de amintiri. V-am pupat, pa, pa!